Vă salutăm, dragi opeliști. Astăzi avem un Opel Astra G Caravan. Vrem să montăm o cotieră aftermarket pe ea. Mașina nu are cotieră din fabrică. Vedeți o scrumieră și un mic locaj de depozitare. Da? Trebuie să demontăm acest tunel de pe mașină în interior și să montăm pe el cotiera, această cotieră aftermarket, o cotieră universală, destul de drăguță, compartimentată. Da? Bun. Pentru asta avem nevoie de teu cu un mic cap de 10. Mai avem nevoie de o șurubă nețelată sau un cuțitaș. Eu am folosit un cuțitaș. Și o set de chei Torx. Ne trebuie doar Torxul de 20. Pentru a demonta acest tunel, trageți frâna de mână, da? Schimbătorul să fie la punctul mort. Nu avem o problemă pe aici, se va rezolva între timp. Are pe laterale, are un șurub aici, un șurub la șofer, aici. O să vă arătăm pe parcurs. Noi le-am slăbit ca să nu dureze mult filmarea și montarea ei. Înainte să demontați tunelul, fixați cotiera între scaune pe poziția cea mai bună, convenabil dumneavoastră. Mare atenție și la frâna de mână. Trebuie o trageți la maxim, deci ea trebuie trasă la maxim. Duceți cotiera exact până să puteți să băgați un deget între cotieră și frâna de mână. Să nu vă incomodeze. Cotiera să fie poziționată în așa fel încât să nu vă incomodeze frâna de mână când o trageți. Să puteți să stați lejer pe cotieră și să trageți frâna de mână. Atât să puteți să schimbați. Bun. Punem cotiera, o semnăm înainte. Noi am semnat deja, am făcut un mic semn aici. Da? Scoatem. Și acum ne apucăm la demontat tunelul. Dacă e cam e vorbește. Bun. V-am spus, l-am slăbit înainte, ca să nu dureze mult. Deci, când toți simplu desfaceți acest șurub, cu o șurubă nețelată, v-am explicat. Eu folosesc un cuțitaș. E mai finuț, mai scutit, băgați, scoateți căpăcelul acesta de la diagnoză. Băgați între acest profil și el cuțitașul și pur și simplu ridicați de el. Da? Îl extrageți către dumneavoastră. Avem și aici 3 șuruburi, 1, 2, 3, pe care le desfacem, tot așa frumos. Noi le-am slăbit și pe acestea. Bun. Mare grijă când îl desfaceți pe acesta de mijloc. Trebuie neapărat să-l desfaceți, pentru că acesta este un suport la tunel. Mulți nu îl desfac și desfac toate celelalte șuruburi și când trag se întreabă pe de ce nu este. Deci trebuie să desfaceți absolut toate șuruburile. Bun.
ridicăm profilul acesta de la schimbător și îl dați în poziția aceasta. Exact așa. Pentru că aici este cel mai ușor, cel mai bine. Da? Trageți frâna de mână până învățat. Acum scoateți protecția de la frâna de mână. Aprindeți de mijloc cu 2 degete și trageți cu un deget, trageți de jos. O duceți. Aceasta este poziția în care este. Bun, acum demontăm profilul acesta de scrumiera, practic. Băgați aici un scot. Un centimetru, băgați între tunel și uite acesta și trageți. Asta acest profil. Are 2 umeri și un pin de ghidaj. Frumos. Așa. Scrumiera are 2 șuruburi de prindere. Acesta. Și acesta. Băgăm tot așa cu șubențele acestea pistași între ea și tragem. Așa. Închideți scrumiera ca altfel nu iese. Noi v-am spus că avem o problemă și pur și simplu trageți de ea. Trebuie să scoatem pinii de la brichetă. Extragem pinii și pinul de la papocul de la becul de iluminare. O depozităm și pe acesta. Bun. Acum avem 2 șuruburi de la tunel aici. Bun. Bun. Și pe asta am spus de aici mai avem în partea de la șofer aici, cum am spus, aici. Avem în partea din spate 2 șuruburi. Aici. Scoatem și pe acesta. Demontează foarte ușor. Acum trecem. Apucați de partea din spate. Să aveți grijă să fie pe punctul mort. Și asta exact cum cam acesta este aranjamentul, da? Apucați de partea din spate și o trageți puțin în față, pentru că are niște pini de ghidaj acolo să vă arăt în momentul când o montăm. Da? Și trageți de ea în sus. Am folosit și ca telecomandă, schimb canalul de la radio. Bun. Noi am spus că am făcut niște semne, da? Cum vedeți, nu știu dacă se vede clar, ne-am făcut niște semne cu marcă sau cu marcă, e bine să faceți. Noi am găurit. Dacă nu aveți cu ce să găuriți, deci cu scule care le aveți, da, care le aveți la îndemână. Deci eu am folosit acest pin de la acest buceac, pur și simplu puneți și întoarceți. Deci pe semnele de la cotieră. Deci noi am semnat, puneți cotiera pe semne și pe găurile acestea faceți un semn. Și pe partea cealaltă dați cotiera jos și găuriți. Deci mare grijă când găuriți, mi-am folosit niște șuruburi destul de scurte. Uite, la program, la filmările sunt programate, se întâmplă și chestii neprogramate. Aceste șuruburi scurte
cu această șaibă azeu, le ziceam noi. Dar nu știu cum se numește în termeni specifici. Cam de 10. Luăm cutiera. O fixăm în poziție. Deci, v-am spus, să nu exagerați în găurile. Este bine să cașurubul, în momentul când îl băgați pe gaură, să intre puțin prin înfiletare în plasticul tunelului, pentru că din șocuri, să nu-și facă joc. Deci nu lărgiți. Da? Îl înfiletați. Le prindeți cu toate. O parte. Ce parte cealaltă? O să începem cu o parte. Am bate vântul afară și nu vreți să stricați sunetul. Punem șaiba. Punem lulița. Nu este nevoie să mai folosiți nicio cheie aici. Pur și simplu țineți cu două degete. O să vedeți de ce. Cu strângeți și o să vedeți de ce. Azeul acesta intră în plastic și ține, este o șaibă cu autoblocare care ține practic fiul. Și nu trebuie să folosiți alte cheie. Eu dacă îl las liber, el nu se mai învăță. Și strângeți, nu exagerați cu strânsul, pur și simplu la simți cum strângea și pentru partea cealaltă. Și ce să fie puțin mai greuț. E băgat, lița, sper să nu mai rămân vă apropiați, nu mai este nevoie să țineți cu nimic, doar strângeți la mâini. Același lucru facem și pe partea cealaltă. Și aici să nu strângeți până când nu-l băgați și pe celălalt. Dacă strângeți și nu strângeți tare, nu puteți să mai băgați decât să forțați și să speriați. Nu?
cât de simplu e, s-a montat foarte rapid. Folosim șuruburi scurte, de ce? Pentru că să nu lovească în această cutiuță de depozitare. Vedeți? Nu atinge, ies foarte lejer, nu atinge nici în unitatea de airbag. Lejer, foarte lejer aici. Bun, cam așa arată. Era destul de practică, suport, doi suporți, compartimentată, foarte utilă. Am lăsat locaș și pentru în spate, pentru buzinașul acesta de locașul acesta de depozitare. Haideți să o montăm. Începeți, împingeți din față, împingeți din față, din spate spre față. Să aveți mare grijă să trageți de urechiușile acestea de la centuri, deci prinderile de centuri. Atât. Jos aici este nevoie să o despărțiți puțin, pentru că are niște profile în fața acolo, e practic suportul de la care vine prin secodea de la bord. Despărțiți și o împingeți în față. Tunelul are acești pini de ghidaj, are un profil pe care se ghidează și două prinderi. Băgăm pe profil și împingem în față. Voilà. Băgați. Se zice că se intră foarte ușor. Deja s-a poziționat. Montați. Are doi pini aici pe profilul ramei. O băgați din față. A intrat și o duceți în jos. Acum trecem la montare propriu-zisă. Bun, cam un sfat înainte. Eu le-am prins pe acestea două, prima dată. Mulți fac cum îmi doresc. Eu le prind de obicei pe acestea două. Pe acestea. Da? Zero. În momentul când punem să montăm scumiera, de ce vă spun asta? Pentru că o să vedeți când montăm scumiera, când montăm șuruburile, este posibil să cadă câte un șurub și este mult mai ușor. Deci decât să începeți pe tot tunelul și să lăsați pe acestea ultimele, dacă vă cade un șurub, este posibil să demontați, cu siguranță, o să demontați tot tunelul pentru a extrage acel șurub. Așa că le prindem pe acestea două primele, montăm priza de la brichetă, pinul de la iluminare și scumiera o băgăm în față. Are acest umăr care intră așa și așa și împingeți și o clipsați. Împingeți. Am spus, nu avem o problemă să aici se rezolvă. Deci avem aceste două șuruburi care strânge și tunelul. Așa. Țineți degetul de desubt când îl băgați o blocadă. Șuruburile.
Și mai avem unul. Aici. Așa. Da. Punem protecția aceasta. Cum am zis, are 2 pin de ghidare, 2 pin de prindere și un pin de ghidaj. Să spuneți că aveți mare grijă să intre ambii. Așa. Aici am terminat. Prindem șurubul de mijloc. Aici aveți și mufa de la diagnoză, pe tot ținut. Faceți diagnoză aici, nu știți că este mufa de la diagnoză. Băgăm vârfurile acestea, tot așa de aici, le băgăm în spate și împingem de el. Prindem șurubul de aici. Sunt foarte bine lucrate aceste componente, pentru că la unele mașini am observat că trebuie să miști de vârful șurubului ca să cauți piulița din spate. Aici intră foarte lejer, exact gaura și piulița în spate. Îl prindem și pe acesta. Exact cum vă spuneam, nu trebuie să mișcați de el. Exact pe gaură. E foarte lejer. O singură persoană. Timp de lucru. O oră, zic eu. Așa. Și mai avem cele două șuruburi din și mai avem un șurub în plată din spate. Am scos intră foarte lejer. Și cam aceasta este cotiera. Am spus, foarte utilă și practică. Compartimentate. Am mai arătat acest lucru la început. Să nu vă încurce frâna de mână. În momentul când trageți frâna de mână, să nu vă încurce cotiera. La schimbător. Stați pur și simplu și dumneavoastră relaxat. Lejer. Se simte foarte ușor. Aceasta este toată munca noastră. Cu acestea fiind spuse, eu, Prosper și operatorul de astăzi, Laurențiu, meu, vă spunem la revedere.